Bună și bine te-am găsit la cursul gratuit Metoda pescuitului de emoții. Eu sunt Ioana Patale, sunt coach și trainer de inteligență emoțională și mă bucur tare mult că ești aici. Am creat acest curs cu cel mai mare drag și l-am creat pentru a acoperi o nevoie pe care eu însă o aveam. De ce acest curs? Pentru că am observat într-o bună zi, după multe cursuri pe care le-am lansat și resurse pe care le-am construit pentru clienții mei, am observat atât la oamenii cu care lucram, cât și la mine, că deși aveam foarte multe cunoștințe și știam cum să ne procesăm emoțiile, de multe ori ratam să o facem. Ba chiar într-o bună zi, după o ceartă cu soțul meu, am stat eu și m-am gândit așa, dar eu știam, de fapt, dacă mi-aș fi recunoscut emoția în timp real atunci când a apărut și mi-aș fi procesat-o, aș fi evitat să fiu atât de răutăcioasă în cearta asta cu soțul meu și aș fi evitat să-l rănesc și să mă simt vinovată acum. Ce s-a întâmplat? Cum de nu am făcut lucrul ăsta? Cum de nu mi-am recunoscut și conținut emoția până să devină prea târziu? Și, din fericire, câteva săptămâni mai târziu, când mă spălam pe dinți, am avut așa o sclipire de geniu, îmi place mie să-i zic, în care mi-am dat seama de o chestie care s-ar putea să-ți se pară super evidentă, dar chiar cred sincer că ăsta este motivul pentru care de multe ori majoritatea oamenilor nu reușesc să-și identifice și să-și recunoască emoțiile în timp real. Și motivul e următorul. Noi, oamenii, nu suntem obișnuiți să... De fapt, ca să spun altfel, emoțiile nu sunt chiar la suprafață. Lucrurile cu care luăm noi contact prima oară în experiențele noastre emoționale, de fapt, sunt gândurile, comportamentele și senzațiile fizice pe care le simțim. Acestea sunt la suprafață, pe acestea le vedem, acestea sunt vizibile, tangibile, da? Când un om este, să spunem, când un soț este supărat pe soția lui pentru că ea nu a fost responsabilă cu banii, el nu o să spună, acum simt neputință și simt lipsă de respect și simt tristețe și mă simt nevăzut. Ce o să observe el în experiența lui emoțională vor fi gândurile pe care le va avea în acel moment, nu? Și anume, soția mea nu mă respectă, soția mea este irresponsabilă, soția mea nu vrea să învețe cum să gestioneze banii mai bine, nu-i pasă de finanțele familiei. Va avea și senzații fizice, da, va simți poate palpitații, fierbințeală în urechi, da, tremur, mușchi contractați și așa mai departe, maxilar încleștat și poate că va vedea și anumite comportamente sau dorința de a întreprinde anumite comportamente de genul: îmi vine să țip la ea sau poate chiar țipă, da, sau îmi vine să plec de acasă. În toate aceste momente, de fapt, noi simțim niște emoții foarte puternice, doar că emoțiile nu sunt la suprafață, sunt un pic mai în adâncime. Tocmai de aceea am numit cursul acesta Metoda pescuitului. Pentru că în acest curs o să înveți cum să-ți identifici emoțiile mult mai des și cu mult mai multă ușurință și cu mult înainte să ajungi la conflicte, la tensiuni, la epuizare, la stres, uitându-te folosindu-te de cârlige, l-am numit eu, și anume gândurile, comportamentele și senzațiile fizice care apar odată cu emoțiile foarte puternice. Și asta nu e tot. După ce mi-am dat seama că putem să descoperim, să ne dăm seama, să identificăm emoțiile pe care le avem mult mai des uitându-ne la aceste cârlige, m-am întrebat, ok, și cum am putea să facem, ținând cont mai ales că atât de mulți dintre noi avem un automatism din a ne disocia de emoție. Da? Foarte mulți dintre noi am crescut în familii în care ni s-a spus încă de mici, în mod repetat, ni s-au transmis mesaje precum: nu mai plânge, nu mai țipa, nu mai fi agitat, că te lasi aici. Da? Deci tot felul de mesaje din astea: ești urât când ești trist, fii bărbat, toate mesajele astea pe care le știm cu toții, care în timp evident că ne-au făcut
în momentul acela să ne disociem de emoțiile pe care le simțeam și să învățăm o lecție valoroasă, și anume că dacă vrem să fim acceptați de ceilalți, ar fi bine să nu avem emoții prea puternice și să nu le exprimăm. Și atunci, marea majoritate dintre noi ne-am format acest automatism în care, în loc să ne simțim emoțiile și să le conținem, și o să explic imediat într-un video următor care este diferența dintre a conține emoția și a o intelectualiza și a o reprima. Și spuneam că ne-am creat acest automatism de a ne disocia de emoțiile noastre foarte puternice și în timp, practic, tot fugind de emoțiile noastre, fugind, ele devin din ce în ce mai înfricoșătoare. Evident că orice element de care fugi, da, nu vrei să-i faci față atâta vreme, că nu e înfricoșător, o să ți se pară foarte, foarte înfricoșător și drept vorbind sincer, e greu să-ți simți emoțiile, este greu, nu vreau să mint pe nimeni, acest curs nu este despre cum să te simți bine și fericit tot timpul. Nu este despre cum să simți numai emoții pozitive, acest curs este despre cum să-ți identifici și să-ți conții toate emoțiile, inclusiv și chiar mai ales pe cele inconfortabile. Ori a-ți conține emoțiile este un disconfort acut. Nu este o experiență plăcută, dar este cel mai sănătos lucru pe care îl poți face pentru tine, pentru sănătatea ta fizică, emoțională și mentală. Și pentru liniștea ta, pentru a trăi conform valorilor tale. Și îți spuneam că m-am întrebat cum am putea să facem să facem trecerea de la automatismul de disociere de emoție la a ne crea un obicei sănătos și un automatism în a ne identifica, recunoaște și conține emoțiile. Și m-am întrebat, ok, care sunt automatismele pe care noi deja le avem bine înrădăcinate și ce au ele în comun? Cum funcționează? Cum deprindem noi oamenii astfel de automatisme? Ei, și mi-am adus aminte de o carte care vorbește tocmai despre acest subiect. Și anume fix despre automatismele pe care cu siguranță și tu le ai și eu le am, ca să fie foarte clar, și anume cartea Captivați sau Hooked, scrisă de Nir Eyal. Sper că îi pronunț numele bine. Este o carte care explică efectiv modul în care toate companiile foarte mari, precum Facebook, implicit Instagram, Twitter, LinkedIn, Pinterest, da? Deci toate aceste platforme și tool-uri pe care noi le utilizăm foarte, foarte des, cum au folosit ele toate aceste platforme, cum au folosit informațiile pe care le au despre psihicul uman, despre cum funcționează creierul nostru, ca să ne creeze aceste automatisme de a utiliza platformele lor în fiecare zi. Știai, de exemplu, că 80% dintre oameni își verifică telefonul dimineața în mai puțin de 15 minute de la trezire? Și eu sunt în cei 80%, da? Deci, repet, nu o zic cu niciun fel de judecată. Și că, în medie, majoritatea oamenilor își verifică telefonul de cel puțin 150 de ori pe zi. Ei, și întrebarea e, practic, el în carte descrie procesul exact prin care aceste platforme reușesc să ne captiveze atât de tare, reușesc să ne mențină hooked la ele. În videoul următor o să-ți povestesc despre acest proces care se numește metoda capcanei și despre cum poți să-l folosești și tu, dar în avantajul tău, pentru a-ți crea un automatism sănătos și anume acela de a-ți identifica și de a-ți conține emoțiile.